Salutare, băi, și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Sunt aici împreună cu Eddie și cu altcineva. Salut! Și astăzi o să ne jucăm să terminăm jocul. Noi hai să stăm să... Eu știu cum să terminăm jocul. Știi tu, dar... Da, mai bine ne batem până la moarte. Da. Hai să ducem sus, să ne ducem sus. Hai pe scări. Cum are la atât de multe puncte? Mamă, am mai intrat și altul. 1000 și ceva. Da. Da, astăzi o să ne jucăm un nou joc pe Roblox. Dacă vreți să știți cum se numește și dacă vreți să vă jucați și voi, mie sincer îmi place că are animație super șmechere. Da, că e chiar foarte bine făcut. Așa zic. Dacă vreți să știți... Fac rost să deschidă Mystery Box. Dacă vreți să știți... Dacă vreți să știți... Jos. Ok, stai că... Iau și eu un mystery box. Și mi-a picat MP5. Bun. Hai pe bun. Hai să dăm și noi jocul mai încet. Nu! Mi-a picat arma de asta. Ghinion. Da, asta o să ne jucăm acest joc pe Roblox. Dacă vreți să știți cum se numește... Se numește Michael's Zombies. Da, dacă vreți mai multe detalii cum să faceți mai multe chestii pe acest joc, vă las în descriere. Eu le dau cu cuțitul. Le dau. Păi la știu, dacă vin aproape de mine, și eu le dau. Da, eu îi spamez aici cu cuțitul. La spawner. Gata, mă o să mai deschid în asta. Voi, de exemplu, dacă ați vrea să știți cum să dai așa cu cuțitul, trebuie să apăsați pe V. Trebuie. Și vă duce un pic în față. Mamă, are unul armă de aia, spamagie. What? Mamă, era în spatele meu, efectiv, era să mor. Am și o armă destul de spamagie. E spamanghie. Punem aici, să reparăm. E să nu zici dacă se termină meciul, că eu am dezactivat. S-a terminat, acum se rebagă. Hai că mai pun și eu un ăsta. Ok. Dați like și subscribe. Mi-a picat AK, hai că iau AK-ul. AK, de la U sau normal? Normal. Normal, bun. Eu l-am luat pentru că mi se pare că e mai bun decât MP5. Bă, cât sunt! Mexemo. Mamă! Aici era un vent, nu știam niciodată de vântul. Ce? Ăla de jos? Da, n-am știut. Tu nu știai? Nu. Nu cred. Nu știam. Bun, așa. Unde mai sunt, bă? Vreau să mă bat. Dar mai întâi să încărcăm arma. Da, să mut ăsta. I-am ajutat pe prietenii noștri. Uite Nubu. Trebuie să ia afară boxul de acum. Ok. Eu vă apăr. Deci nu prea e... Ia, mi-a plecat o armă și mai slabă. Serios. Băi, știu, eu stau să farmez pentru runda nouă, aia nouă, ca să luăm Reagan-ul. Da, dar mai durează. Mai durează, da? Îți face treaba Thompson ăsta. Thompson? E bun. Da. O să mai vreau să deschid unul și după eu farmez și eu. Dacă nu știți ce se întâmplă în runda... Între runda 9 și 10 pauza aia mică, are șanse mai mare să te... Mi-a picat Reagan! Ți-a picat Reagan? Da. Perfect! Da, ce voiam să zicem e... Atât de repede nu știu. Da, ce voiam să zicem e că acolo jos în stânga a zice la ce rundă suntem și între runde e o pauză. În pauza de la runda 19 are șanse foarte mari să se dea din acel mystery box această armă care am eu, care am avut noroc, care e foarte OP. Uitați și voi. Dacă nu șanse mari, e imposibil să-ți pici altă armă, cred. Dar trebuie să fie fix între pauza aia.
trebuie. Da. Dacă chiar ai deschis crate-ul înainte să se termine pauza și s-a terminat pauza, tot nu o să spice. Da. Dar cu norocul meu am reușit mai devreme. Să spice mai devreme, e bine. Măcar unul să aibă. Dar și mai bine ar fi să aibă doi. Vezi că, vezi că unul are arma aia spamangie rău. Știu, mă, ți-am zis. Eu vreau mai gloanțe pe ăsta. N-am fost atent cum ai zis. Eu vreau mai gloanțe pe Thompson. Adică arma asta în primele runde omoară zombie din prima și are Chiar bula... și în rundele mai târziu. Da, și M-am blocat. și are această... E practic din viitor chestia asta. Da, e Reagan. Da, e numai ciudat, știu. Eu prea am gloanțe la ăsta și... Eu nu prea mai am viață, Eu prea mai am gloanțe. că eu mă bag în zombie. A căzut unul din cer. Știu. Adică acest pistol era să mor. Mi-a dat unul jumpscare. Cu pistolul ăsta, chiar că ești pe jos, tot o poți tragi, că Da, uite. e pistol. Da, adică dacă ai arme, de exemplu, SMG sau alte chestii, când ești pe jos, adică când mori, ești ca în Fortnite knock și trebuie cineva să-ți dea revive, atunci tu ai pistolul și poți să mai tragi cu pistolul și cu gloanțele care le mai ai, doar că acest legan e considerat ca un pistol și e foarte OP și când ești pe jos poți să-l folosești. Da. Adică când ești pe jos e cam aceeași chestie. Da, dar e foarte OP. Numai că doar te miști greu și o să mori după ceva timp, dacă te respawnezi. Dacă vrei să știți cum... Dacă vreți să știți cum să activezi... Uite, vedeți, cineva are nevoie să îi dea revive. Da, să-i dai revive. Țin apăsat pe F și gata, zici că e ca un Fortnite. Pe jucă să-ți folosește foarte mult F-ul, dacă e de pe calculator. Da. Dacă e de pe telefon... Dacă e de pe telefon... gloanțe. Pe nimic? Am 20 de gloanțe, man. Eu mai am 100 și ceva. Dar cineva vrea să termine jocul, adică sunt doi cu arma asta. Da, cred că ăștia vor să termine jocul. Pentru că deja... Nici eu vreau să murim ca niște eroi. Da. Sunt doi cu arma asta spamangie. Vedeți și voi, oameni buni, cum se termină jocul, dacă nu. Am 5 gloanțe. Dacă nu vedeți cum se termină jocul. Deci dacă nu terminăm și vreți voi să terminați, vă zic eu. Dacă stați... Taci că zic eu. Deci aceasta e mașinăria de soluri, doamne. Mașinăria de suflete. Dacă e un zombie aproape și tu nu mori, sufletul lui merge aici. Dacă ai 50 de suflete, era să mori. Și eu aproape mor. Dacă ai 50 de suflete, se activează mașinăriile astea și... activează energia. Da, se activează energia, poți aici să activezi trapul cu 2000 de puncte, punctele sunt acolo jos în stânga. Și la oricine. Și pe mapa asta noi zicem, că pe altele nu ne-am jucat. Asta e cea mai ușoară. Am încercat de 2 ori pe altă hartă, dar a fost prea greu. E prea... Și va veni o barcă cam pe acolo. Tu trebuie să iei o vâslă, vezi că sunt zombi în spate, Eu de unde să știu? Nu cred că pot să au reganul. Dar eu mai sunt chiar în nu viață. cred că pot, adică... Poate. Dar nu cred că pot să au reganul. Încearcă să dai un mystery box, că... Încerc, da. Că hai de-astea, ai două... Am gloanțe, dar gen... Continuă ăștia aici, eu nu pot să deschid. Stau ca disperație aici. Mi-a dat un pistol.
Te-a picat Asta nu pistol. e al meu. Aoleu! Oh. A murit. Era unul în spatele meu, mi-a dat... Îți dau revive. Nu mă dau revive. What? Nu! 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 Vreau și o ray gun. Nu, de ce m-a spawnat cu ăsta? De ce m-a spawnat? Nu! Doi! Doamne! Dă revive, dă Vreau și revive. o revive. Stai că Nu, eu n-am gloț, eu nu pot să fac nimica. eu încerc să țin aici. Să-mi dea cineva revive. Îți dau eu. Iai, dar nu prea am gloanțe. Niciu. Se mută. Maximu! Unde se mută? E afară. Afară. Nu! Ce? Nu o să apuc să iau. A început să deschid altul. Nu. Dar i-a picat. Dă-i repede. Te rog. Observa cum mai repede. Nu dă. Nu! Nu, ce copil copac! Dar mie niciodată n-apuc să iau. Niciodată! Oare există server privat? Bine, normal că Nu există, există dar... server privat. Poți să faci Nu. decât servere, dar trebuie să facem că să nu iasă ăștia, dar nu știu cum. Nu să nu iasă ăștia, să nu intre. Să nu intre. Eu ce să fac acum? Ce n-ai? Poate îți dă un AK. Îmi dă un AK că bura porcul, nici armă spamagen nu-mi dă, nici shotgun nu-mi dă nimica bun. Nimica bun nu dă, că de ce nu se bage ăștia în mine? Ce nu? Cum mi-a dat ăla de la 10 metri? Acum vin. Nici Reiga nu mi-a picat. Copii copaci. Am dat greșeală de asta. Karma. Eu nu dau revive lui Mabu. De ce nu se bage în mine, mă? Cred că ăștia au făcut 50 de suflete. Da. Bă, dar stau toți aici! Cred că ca să deschidem mystery box-uri. Da, dar cât de multe? Stă până și... S-ar putea să vină barca. Unul de aici că nu poate. Ăsta e al tău? Ăsta e al tău? Da. Haide! Shotgun. E bun. Oh, no! Cel mai bun shotgun de pe Wish, mă jur. Durează ce să încarc. Ia. Mă jur de mă, dar de ce nu se bage ăla? Bă, Dacă mai și iese, mă dau un rage, nu mai pot. Și-a luat Karma 1. A intrat în cap. Ca să se ducă la zombie. Nu-i da revive lui Mabu. Nu-i da revive lui Mabu. Nu merităm. Care-i mod? Ăsta la cap de dogi? Da, nu ăla cu Rega, nu. Nu, stai. Nu, vin prea mulți. Unde ești? Vreau să-ți dau revive. Nu. Te bagă ăsta în mine! A murit! A murit. Copil copac! Da, n-am supraviețuit. Cam acesta a fost acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!